Salut, dragilor, un episod de Free Fire. Astăzi este un episod foarte trist. Am vândut contul meu vechi de Free Fire. Dar nu eu vor pierde banii. O să-mi vină cam eu acolo, nu l-am vândut. Băiatul care l-am vândut a zis că el peste 3 luni vine tatăl lui. Nu știu cine a zis că vine sau nu știu cine a zis că vine din altă țară și trebuie să-mi trimite banii. Eu între timp mi-am făcut un alt cont și acesta o să fie numele meu. Am pus B pentru că eu când mi-am făcut contul ăsta eram la 5-a B, dar nu am jucat, doar l-am făcut. Și L l-am pus pentru că cum să vă zic eu voi, ca să înțelegeți bine, L-ul l-am pus pentru că de la lume, adică lume, și 2 l-am pus pentru că e numele meu locus. Dar la asta, a revenit la asta cu nume, lumea te ajută să câștigi, lumea te ajută să pierzi și așa, și pe Free Fire e tot la fel. Adică poți să câștigi, poți să pierzi și așa, și de-aia am pus zile. Steaua am pus că să vin pe locul 1, ce semn, nu știu ce înseamnă. Steaua plină înseamnă victorie, crucea pentru credință și știu că o putem și e mișto. Și steaua goală am pus-o pentru dacă pierde. Hai să-i dăm drumul. Eu am intrat pe Fire, am colectat. Trebuie să fac setările și atâta. Așa. Ia să vedem ce setări avem. Că vreți să spun, eu nu m-am jucat deloc, adică m-am jucat odată. Că, nu știu, am câștigat astăzi acesta și mai de mult am câștigat asta. Și m-am jucat când pe 9, 2020, a 9, m-am jucat la începutul lunii acesteia. Și m-am jucat, am contul de mult, level 5, dar nu m-am jucat. Așa, deci am rămas de setări. Ăstea sunt setările mele, stați aici și aici. Și aici trebuie să intrăm aici. Trebuie să facem aici chestiile. Eu am acum asta, deci așa. Asta. Așa. Stampam aici. Stampăm așa. Trebuie să pot aici. Bam. Mai așa, mai retras. Ăsta bam aici, mai măricel. Asta și el aici, pacul. Oricum nu prea mă pun eu. Așa. Și asta aici. Așa. Asta puteți să vedem un pic. De ce primesc notificări? Deci nu pot să filmez eu ceva, că am fost sigur că primul videoclip l-am șters pentru că m-a sunat cineva și n-am putut. Mamă. N-am mai jucat și nu mai știu. Rezucă control. Hai că sunt bun. Deci am început cu nota 10. Și o să mai niște astea. Mamă, să punem aici. Așa. Așa. Deci noi stăm aici. Aici. Așa. Avem și noi aici. Să vedem ce map avem.
Hai să jucăm asta. What? What the fuck? Merge numai trio. Ia opa. Ia să vedem codul ăsta chiar. Mamă, cât de forță. Nu e chiar forță, dar e mișto codul. Are skin-ul pe urs. Ia să vedem pe cine mai este în care îl cunoaștem. Stați un pic că trebuie să beau o gură de apă, că nu mai pot. Așa. Știu că eu țin mâna pe microfon și de-aia nu se audă bine. Daniel, ia să vedem. Cine e acesta? Oh. Bine. Ia să dăm și noi start. Dacă s-a auzit mereu apă, mi-e o sete, mă doare și aici gâtul. Parcă sunt uscat în gât, nu știu, și beau apă într-una, nu vedeți. Walu. Îmi spuneți în comentarii cine joacă ca mine la noapte, adică sunt mulți care joacă, dar să stea în plapumă, adică nu prea în plapumă că mi-e frig și în plapumă să fie frig. Contul acesta vreau să-l fac mai bun ca toate conturile. Ce să luăm noi pe asta și pe asta, adică nu trebuie să iau ala. Că da. Oh, yes. Trebuie un pic să tușesc un pic. Gata. Opa. Deci avem și playeri. Este. Crezut și eu că o să jucăm cu nubi, da. Ușor, da. Mă înșelat să fiu serios. Să mă bată mama de op, baby. Te uite. Ah! Da, până ne încălzim. Știu că parcă nu sunt bun deloc și că nu mă jucat niciodată, dar până mă încălzesc și eu un pic. What? Când am văzut ăsta... Baby. Este deci un căpăc. Ah? N-am tras că voiam eu. Da, deci... Opa, este deci un cap. Bă, ce l-a dat? Și prost. Op, baby. Bă, ce capletă ăsta. Fraților, ce am? Deci nu înțeleg. Deci chiar că nu înțeleg. Ia dați-mi merg asta în coa și cu asta. Ia dați-o așa. Băi, deci nu. Orică jocul e praf, adică orică e praf. Da, cred că a doua parte
De ce? Băi. Eu tot înțeleg chestia asta. Și nici nu o să înțeleg. Bă, nu e corect. Ia dă oară asta. Nu are ce vorba. Pe ușor cu limbajul Andreica. Nu e bine. Dă-i op, bine. De ce nu trage? Bă, de ce chiar e pe așa departe? Bine. O bine. Da. De ce nu trage? Trebuie să fie asta, băi. Parma. Iura rău, frate meu. Moe dealer. Opa. Cred că avem COVID, fraților. Fraților, avem covrig. Cine vrea covrig? Da moaca. Niciun ban. Niciun leu. 10 dolari. 10 ie. Ce aveți, fraților, să nu trimiteți. Dacă vede ambulanța pentru COVID și izoleta, știți că da. Deci, prima zi, primul eșec. Noi, mai e prostă, deci la pisă la jumate ăștia. Eu poate avem norocul ăsta. Nu cred la că sunt eu de bun. Hai că da. Op, cap. Dar zic că sunt un napter. Nici cel mai mic, nici frate meu care e praf. Oh, bine. Dacă nici eu nu-i dădeam cap ăstuia. Chiar că aici punem. Oricum avem 13 minute de când jucăm. Adică suntem, cam o fi prea lung videoclipul. Pe ce? Mai un pic. Pe ce? Terminăm videoclipul acesta. Meciul acesta. Știu că nu prea. Meciul ăsta trebuie să-l țin mai mult. Adică să-l țin meciul. Se joc mai mult, că nu. Da, și chiar nu o să câștigăm, că e 40 la 74. Deci cine se poate aștepta să câștigăm noi. Da. Jocurile noastre nu și pe asta. La parte toată lumea. Unde sunt? Eu uite. Wow! E bună veta. Hai de primul pistolet. Am 170. Bun era armarea, dar uite să iau acum. Opa, avem 14 minute. Hai, fraților, hai că... Degeaba, hai că... Tot... Hai. Echipa bună se cunoaște. Opa. Bă. Da.
Echipa bună se cunoaște doar, vă zic eu. Vreau să am eu level peste 30 și o să mă joc cum aș fi obsedat. Da. Eu mai mult fac pentru că chiar trebuie să postez mereu ca dacă vreau să mă țin de YouTube, dar primul eu nu prea m-am ținut de YouTube. Pe de cât de spirmi tu să dai tu? Bine, bă! Bravo! Opa, be. Trebuie să facem. Hai că da. Hai că da. Ne-au bătut numai de rost. Da. Hai că trag și eu. Da. Cam atât a fost cu acest episod. Eu am fost Andrei. Nu uitați să dați un like, să vă abonați și să dați un subscribe. Pa, pa!